Noservus de la Cluj. Deja este bine cunoscută și necesară dorința fiecăruia dintre noi de a face și content video. În această perioadă ne ajută la promovare, ne ajută în a livra rezultate mai bune, poate chiar spectaculoase în anumite situații și oricum e ceva în plus care ne ajută să depășim așteptările. Cel puțin asta simt în cazul meu. Iar cele despre care voi povesti astăzi sunt sigur că te vor ajuta și pe tine. Conceptul de hybrid shooter nu vă este total necunoscut, adică este un fotograf care și filmează sau un videograf care și face fotografii, deși asta este un pic mai greu datorită aparaturii folosite. Și mă refer aici la faptul că de obicei colegii care sunt pe film, filmmakerii sau videografii, aleg camere dedicate pentru a filma. În timp ce noi fotografii avem camere dedicate pentru fotografie cu capacități mai slabe de filmare sau camere hibrid, cum este și în cazul meu cu acest Sony A9 III. În timpul evenimentelor sau anumitor evenimente, mă folosesc de capacitățile acestei camere pentru a filma ca un fotograf. Pun camera la ochi și filmez ca un fotograf. Foarte rar am timp să mai deschid LCD-ul, să-mi fac o încadrare mai bună. Foarte rar. Și de aceea m-am gândit la tot felul de soluții. În plus, și o să vedeți și unii dintre voi, după 40 de ani, focusul nostru se schimbă și privind de aproape va fi din ce în ce mai greu. Eu deocamdată, ca să nu port ochelari, am nevoie de vreo 30 de centimetri ca să văd foarte clar. Și în cele mai multe situații nu reușesc să am un unghi care să fie suficient de cinematografic sau cinematic după placul meu. Astfel încât încadrările se fac, așa cum spuneam, ca un fotograf. Facem încadrări de fotograf sau fac încadrări ca un fotograf. E o întreagă discuție pe tema asta și poate că deja ați văzut că în fața mea se află un cage, da? O cușcă, da? Este un element foarte interesant despre care am să povestesc astăzi. Nu am neapărat nevoie atunci când sunt la un eveniment de tip nuntă, de un cage și de toate accesoriile sale, însă mă ajută, mai ales pentru orice fel de tip de filmări, de conținut, proiecte personale, despre care o să aflați în curând pe acest canal, și filmare la modul general. Am primit acest cage de la Small Rig, de la prietenii de la Focus Nordic, deci ceea ce vedeți astăzi reprezintă experiența și părerea mea personală despre acest cage și accesoriile sale. De ce m-am hotărât eu să folosesc acest sistem cage plus accesorii? Pentru că, așa cum spuneam, vreau să văd mai bine pe monitor și o să vedeți ce soluție ingenioasă am. Vreau să văd încadrare și compoziția în niște unghiuri la care nu m-am gândit până acum, specifice cinematografiei, pentru că filmatul nu este doar pui aparatul pe un trepied și îl lași să meargă, și vreau să experimentez și să învăț ceva nou. Și așa cum spuneam și mai de mult, mi-ar plăcea să cred că pot să învăț un lucru nou la fiecare 30 de minute. Și când dorm. Acum știu, te întrebi, la ce ți-ar folosi așa ceva? O să-ți dau niște idei, iar depinde de specificul activității tale dacă ți se potrivește sau nu. E foarte simplu. În primul rând ai un grip mai ergonomic, ai parte de protecție în cazul unor lovituri, protejează și la accesarea accidentală a anumitor butoane în timp ce filmezi, are plăcuță pentru trepied, arca suisse, probabil zic eu că ajută și la disiparea căldurii pentru că este un radiator care intră în contact cu piesele metalice ale aparatului tău, asta când este foarte cald, plus că arată super cool și asta ne face să ne simțim noi băieții ca și copiii când ne jucăm cu Lego atunci când îl montăm. Și apropo de montaj, hai să văd cât de ușor îmi va fi să montez această pușcă, acest cage. Small Rig face cage-uri pentru diverse aparate, pentru tot felul de aparate, așa că poți să verifici pe site-ul lor dacă face și pentru aparatul tău și dacă se potrivește. Și în general au niște scheme logice, așa ca în Transformers, pe care să le urmăriți atunci când alegeți accesorii dacă este nevoie. Eu am ales acest model pentru că se potrivește atât la Sony A9 III cât și la Sony A1 II cu care filmez acum, pentru că există niște diferențe la filmare și s-ar putea să folosesc când un aparat când celălalt, dar în principiu va rămâne pe A9 III. Pentru început vreau să vă spun că are 3 puncte de fixare, este cu acest șurub care se prinde în talpa aparatului, acolo unde se prinde orice plăcuță pentru trepied. Mai există pentru modelul meu de aparat un șurub aici care se va fixa în partea cealaltă pentru o mai bună fixare de cameră, de corpul camerei, iar pe lateral un alt element de fixare și haideți să vedem cum procedăm. Aparatul se ia foarte simplu, se simte cum se potrivește. Am aici această modalitate de fixare care vine pe urechea aparatului. Ce-i foarte bine și foarte ok e faptul că aparatul vine cu o cheie de fixare care este magnetică și se scoate nu în 2 timp și 3 mișcări, se scoate foarte rapid și o putem folosi. Hai să vedem, să fixăm prima dată locul
principal, pentru că sunt aici, în partea asta, vreau să menționez un aspect foarte important. Am încercat și alt cage și am simțit că aici unde, cum spun americanii, degetul mic, pinky, era un loc liber, tocmai ca să deschizi ușița bateriei și să o schimbi. Însă, acest cage are un sistem foarte ingenios, ușiță care se deschide astfel încât ne permite să accesăm bateria foarte, foarte ușor. Da? Să o schimbăm. Și spun asta pentru cei care nu folosesc și un powerbank de tip V-mount, așa ca și mine, dar cine știe, poate pe viitor voi folosi și un V-mount să alimentez ceea ce pun pe cameră și să transform această cameră într-o veritabilă cameră de cinema. Partea asta, cum spuneam, foarte, foarte importantă. Observați câte șuruburi de prindere am aici și o să vedeți mai încolo și la ce contează. M-am asigurat că am strâns foarte bine cu simț totuși șurubul, desfac și cel de-al doilea punct de fixare, îl mut și îl montez în locașul corespunzător. L-am și strâns, mai rămânând de strâns pe urechea din lateral. Un pic cam dificil să fac asta fără să mă uit. Am strâns și în acest punct și acum am o fixare în 3 puncte. Deja gripul este mult mai bun și pot să fac și asta. Ok, e foarte ușor de scos din rucsac în momentul în care poți să-l prinzi și de aici de sus. Protecție și pentru patină. Patina rămâne disponibilă dacă vrem să folosim, de exemplu, un microfon pe patină. Cheia aferentă, magnetic, rămâne acolo. Ce se mai poate atașa? Am aici o patină cold shoe, unde o să pot să pun un microfon, dar ceva mai încolo. Mai am un handle, da? Un mâner care este foarte, foarte util în momentul în care, așa cum spuneam, vrem să avem și alte unghiuri, nu doar de la ochi, care se fixează și cu șurub și o să-l și strâng puțin ca să fiu sigur că, deși uitați-vă și dacă e mai luz așa, în afară de faptul că se aude un sunet, nu va cădea. Iau și o cheiță imbus mai subțire cu care pot să mai strâng șurubul aferent, astfel încât, acum se aude chestia asta de la Peak Design, așa, și deja, uitați-vă ce perspectivă îmi asigură acest sistem, cage și handle. Pe mâner am și în față și în spate cold shoe, mânerul se poate pune și invers, însă eu prefer să-l poziționez în această direcție pentru că mai am un sistem, tot de la SmallRig, de fapt sunt 3 elemente ceea ce vedeți voi aici, dar fără grijă am să las linkuri în descriere, un sistem care mă ajută să montez un monitor suplimentar, se montează la fel de repede, 2 timp și 3 mișcări și cu un alt imbus, să știți că cam tot ce luați de la SmallRig vin cu imbusuri în cutie, așa că eu în momentul de față în fiecare rucsac pe care îl folosesc am un set de imbusuri de genul acesta. L-am fixat, este perfect fixat, este foarte mobil și pentru că vreau să am un monitor, am să folosesc telefonul. Eu folosesc un iPhone, există o aplicație dezvoltată de cei de la Sony care cu anumite modele de aparate și se poate verifica asta. Aplicația se numește Monitor and Control, funcționează wireless și vă rog să mă credeți că nu există latență și funcționează atât de bine încât nu mai e nevoie de cabluri. Da, apropo de cabluri, am și un cablu pentru a conecta telefonul sau un eventual monitor la un moment dat cu cablu, dar am ales acest sistem să mă pot mișca foarte repede, e un sistem magnetic, am pus telefonul, este foarte, foarte bine fixat, vă rog să mă credeți, nu sare, nu se mișcă de la loc, îl pot... Trebuie să țin de mâner, da? Îl pot seta și așa, dacă cumva iau un interviu și vreau ca subiectul meu să se vadă în ecran și am să vă arăt cât de facil funcționează. Am configurat pe butonul de acțiune rapidă a telefonului meu aplicația Monitor and Control, trebuie să aleg aici Bluetooth Pairing, ok, și Wi-Fi. Trebuie ca în meniul aparatului meu să fie activat. De obicei lăsăm Airplane la aparat ca să nu consume suplimentar bateria prin funcțiile sale Bluetooth și așa mai departe. Și deja mi-a găsit camera, mă conectez și iată că deja aplicația s-a conectat. Apar tot felul de zebre pentru că trebuie să-mi setez lumina. Aparatul pe care tocmai l-am transformat în cameră de cinema, să zic așa, cameră de filmat, ISO de bază în S-Log 3 de 2000. De aceea imaginea arată destul de arsă, dar din această aplicație oferită gratuit de către Sony poți să faci absolut toate setările legate de aparat. Ca imaginea să nu arate foarte ars, o să ne folosim de niște filtre imediat. Am pus telefonul și în acest moment o să pun ecranul LCD-ul aparatului în poziția inițială și acum, iată, am un unghi absolut cinematic și o stabilizare excelentă. Bun, trebuie să fac stabilizarea în 3 puncte cam așa, da? Și mă sprijin cu brațele de
corp. M-am spus și altă dată, cine are burtică ceva mai pronunțat are o stabilizare mai bună și amortizare mai bună. La mine nu mai e cazul că s-a cam dus și se va mai duce și mai mult. Iată ce unghi mișto am, pe lângă faptul că pot să fac așa și să-l țin doar cu un deget și aparatul este mult mai echilibrat. Și după cum știm, un aparat este cu atât mai echilibrat și mai stabil cu cât este mai greu. Dar evident trebuie mers puțin la sală ca să te obișnuiești, pentru că tehnici de izometrie ținând aparatul și filmând. Dar asta este partea a doua. Am ajuns până în acest moment. Ce am mai putea face în momentul în care am vrea să filmăm așa? Sigur, aparatul permite să fie ținut destul de ușor pentru mișcări de tip panning, dar există mai multe tipuri de mânere. Mie nu-mi permite cage-ul să fixez pe partea dreaptă, însă este un mâner care se aplică foarte, foarte rapid. Pun așa pe masă să fie echilibrat, îl strâng și iată încă un punct de fixare, de stabilizare al aparatului când filmezi și credeți-mă că este vis. Pe lângă stabilizarea internă a aparatului, e un pas foarte mare în față. Avem și aici un cold shoe pe care putem să-l folosim, putem să montăm, de exemplu, monitorul sau telefonul în cazul meu pe acest cold shoe și, bineînțeles, are o cheie imbus care stă aici în locașul aferent, foarte mișto și este și prinsă cu un magnet, deci nu va cădea și nici măcar nu sună. Ia uitați-vă ce stabilitatea. Ce ne mai lipsește? Să atașăm și un microfon. Eu am să folosesc pentru exemplificare un microfon de la DJI care poate fi atașat această patină și vă rog să mă credeți că stă perfect. Evident că trebuie să-i pun și cablu și hai să vedem cât loc avem și cât de tare încarcă asta aparatul. L-am cuplat, dacă cablul mă încurcă, uite, îi găsesc o poziție într-o zonă în care nu mă mai încurcă și mi se pare foarte, foarte ok. Ca să fie camera completă, mai avem nevoie pentru a filma cinematic de niște filtre. Eu folosesc aceste filtre de la Nisi, sunt niște filtre magnetice care, după tot ce am studiat eu online, sunt cele mai bune și mie mi-acoperă mai multe nevoi, dar am să fac un clip separat despre asta, adică pot să le folosesc la două camere deodată, da, o să vedeți. Ele au un design absolut fantastic, adică eu n-am văzut așa ceva, sunt făcute ca niște bijuterii și dacă sunt bijuterii îți vine să nu le folosești, dar le folosesc. Vin cu 4 pinele adaptoare, trebuie să-l caut l-am și găsit, este pinelul pentru 77 de mm, pentru că am un obiectiv de la Sigma de 77 de mm, este obiectivul de 24 de mm f1.4, este prima variantă, îmi place mai mult decât varianta a doua pentru că nu este chiar atât de sharp în colțuri și nu urmăresc asta. Întotdeauna când montăm un filtru sau când schimbăm obiectivul e bine să eliminăm orice urmă de praf. Se atașează foarte ușor și din acest kit JetMag Pro am să aleg un filtru pe care l-am descoperit și am început să-l utilizez. E vorba de Black Mist, se montează nu prin șurubare, ci magnetic pe obiectiv. Există un semn alb unde dacă ducem mânerele filtrelor, acestea, chiar dacă sunt magnetice, nu se mai desfac și uitați-vă că pot să țin așa fără nicio problemă. În momentul în care le rotez puțin, cu ceva forță, că nu e foarte ușor, le decuplez. Dar, în mod normal, le pun și le las acolo. Capacul aferent, care este extrem de util pentru că știți că dacă puneți un filtru ND variabil, oricare ar fi acela și nu are capac propriu, nu o să puteți să montați capacul obiectivului. Am să iau un filtru ND de densitate neutră care acoperă două stopuri, ce magnet puternic. Și am să-l atașez și am să-l și fixez de lentila obiectivului și acum am să verific dacă filmarea cu acest aparat este bine expusă. Observ că nu, spuneam că este ISO de bază 2000 în S-Log 3, așa că am să mai aleg încă un filtru, încă 3 stopuri, deci voi avea 5 stopuri, îl atașez magnetic și deja filmarea pare să fie altă treabă. Deja, potrivit luminii pe care o am, nu arată rău deloc. Alte detalii, capacul care se poate pune, eu recomand fixarea filtrelor și iată, în câteva minute mi-am configurat camera foto, camera hibrid, pentru că se spune că o cameră cu capacități bune atât la fotografiere cât și la filmare este o cameră hibrid, dar am configurat-o într-o cameră de cinema, să spunem. Nu cred că este pe lista acceptată de către cei de la Netflix, însă vă rog să mă credeți că își face treaba într-un mare fel. Și ca lista să fie completă, sunt o multitudine de brațe din astea magice, chiar așa se și numesc Magic Arm. Acestea se pot înfileta acolo unde există orificiile potrivite, astfel încât să mai putem atașa o lampă mică, o cameră de acțiune, un alt monitor sau un alt microfon. Iar pentru filmări mai creative sau de tip POV, cu un asemenea Magic Arm o să atașez un obiect în față sau o cameră de acțiune în spate, astfel încât aceasta să arate ce
filmez eu pe ecran, direct. Așadar, un sistem foarte versatil pentru cineastul din noi. Mie îmi va fi foarte util, sunt foarte mulțumit și, cum spuneam, mă va ajuta să dezvolt o multitudine de proiecte la care nici nu vă gândiți pe acest canal, pentru că viața unui fotograf nu este strict legată doar de fotografia de nuntă. Cam despre asta a fost vorba pentru astăzi. Vă tare mulțam fain pentru vizionare și până data viitoare vă îmbrățișez cu drag de la Cluj.